Pentru început, explicarea decorului. O Biblie, o cruce și un tricolor. Primele două substantive sunt congruente, neamuri adică. Provin din același câmp lexical și simbolizează sărbătoarea Sfântului Andrei. Al treilea substantiv, tricolorul, este sigla sărbătorii naționale de 1 decembrie. Biblia și crucea sunt una. Crucea este cea oblic-obtuză, o adaptare romană nemiloasă, cu mult mai chinuitoare și dureroasă decât sora ei mai mare, crucea în unghi drept pe care s-a sfârșit Iisus. Crucea oblic-obtuză pe care a murit Sfântul Apostol Andrei este cu mult mai chinuitoare, osânditul putându-și propti foarte puțin picioarele, astfel că întreaga greutate a corpului se lăsa doar pe mâini. Mari ingineri romani ăștia, drumuri mondiale, intercontinentale, înveșnicite în piatră trasă cu rigla, dar și Coloseumul, dar și podul lui Apolodor din Damasc, dar și crucea oblic-obtuză. Și alături tricolorul, crucea suferinței și amarului lângă sigla națională, sau Hristos și Baraba, o înrudire ori o dilemă. Chin și moarte lângă asursitoare fanfare naționale, care sintagmă este oare cea cristică? Hristos și Baraba, ori Hristos fără Baraba. Evanghelia doar, numai ea ne poate lumina. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile și învățați-i să păzească tot ce eu v-am poruncit. Tot ce eu v-am poruncit, acest verb imperativ biblic m-a inspirat în următoarea cântare, dându-i și titlul Poruncă lui Andrei. Această postare este cotropită de o umilă amintire didactică. Acolo, la școala din Luncaniul Comunei Clujene Luna, de unde m-am și pensionat, la o curentă oră de dirigenție, având ca subiect tema credințe creștine, nu știu cum s-a ajuns la apostoli, iar de acolo la apostolul românilor, la apostolul Andrei. Și după ce le-am explicat eu țâncilor și țâncelor cum Andrei a plecat de acasă din Iudeea și vorbind el despre Hristos cel răstignit și înviat, umblând el peste mări și țări și peste continente și ajungând și în Sciția Minor, adică și în Dobrogea românilor, i-am provocat pe elevii mei să-și dea sincer cu părerea. Unul a zis așa și altul altfel, cuvinte frumoase, vlavioase și mult creștine. Când, hop, de undeva din fundul clasei, o mânuță ridicată sfios alene.
Pășcuț, un ciobănaș ce venea la orele mele, mai mult ademenit de cântările la zongoră de la sfârșitul lecției. Da, mă, Pășcuț, îi zic eu, ce părere ai tu despre apostolul Andrei? Iar el de colo: da, poi eu cred că a fost cam ulițatic, cugetarea sa fiind probabil ecou la traseul mondial al apostolului. Râsete în inflație, multă rumoare în clasă. Ulițatic era un regionalism peiorativ despre vagabonzi din satul lui, cei ce nu prea zăboveau pe acasă. Apoi dascălul, cu îndemânarea sa de UBB, l-a adus în mintea elevilor săi pe apostolul Ulițatic la valoarea sa imens globalist mondialistă. I-am convins pe țânci că acea casă putea fi doar țara și atât, doar Iudeea lui, în timp ce ulița și ulițaticii erau spațiul și oamenii celorlalte locuri. Samaria, țările Asiei mici și apoi Europa. Astfel că apostolul Andrei, în mintea țâncilor mei, a devenit misionarul planetei Pământ, cel ce a ieșit din țara sa nu pentru vacanțe exotice, precum mulți din patrioții noștri de azi, ci pentru a vorbi despre Isus, spre a suferi și a muri, iată, mai degrab, mai dureros decât pe crucea lui Hristos, căci pe crucea lui Andrei moartea a fost cu mult mai grea, osânditul nemai putându-și opinti picioarele. 30 noiembrie este ziua morții Sfântului Apostol Andrei. Apoi vine 1 decembrie, globalism și naționalism, Andrei și Baraba, creștinii murind în chinuri pe cruci cu unghi drept ori oblic, iar dincolo zeloții crezând că Iisus vine să salveze nația iudaică de sub sabia romană. Ce mică și repetabilă este istoria lumii. Aceeași dilemă și azi, iubirea de semeni de aproapele năpăstuit sau doar patima fariseic zelotică pentru naționalismul cel lacom interesat. Deasupra tuturor însă o singură lege și o singură poruncă. Doar eu sunt calea, adevărul și viața. Sau împărăția mea nu este din lumea aceasta. Pășcuț al meu a spus despre apostolul Andrei că a fost cam ulițatic. Dacă n-ar fi fost ulițatic, creștinismul ar fi rămas doar Israelului, zeloților lui Baraba. Iar noi ceilalți, ai cui am fi fost astăzi? De aceea cântarea mea ce va urma este despre globalistul și mondialistul și internaționalistul apostol Andrei. Cel ce a primit în alta poruncă să meargă prin lume, prin toată lumea, deci și la români, ca să propovăduiască nu lăcomia și interesul naționalist,
și suferința și amarul crucii tuturor. Să le spui că a mea cruce-i amară. Ascultați așadar cântarea Poruncălui Andrei, căci nu-i așa, mereu povestea trebuie spusă. Eu m-am dus sus în ceruri la Tatăl, voi prin lume plecați singurei. Tu în Carpați la români du-le vestea și îi binecuvântă Andrei. Carpați la românii du-le vestea și îi binecuvântă Andrei. Nu le spune ce cruce amară îi așteaptă prin ani cu furtuni, să se roage în fiecare seară. Doar atât tu, Andrei, să le spuni, să se roage în fiecare seară. Doar atât tu, Andrei, să le spuni. Eu m-am dus sus în ceruri la Tatăl, tu, Andrei, să te duci la români, să le spui că a mea cruce-i amară, dar că eu-i binecuvânt să le spui, să le spui că a mea cruce-i amară, dar că eu-i binecuvânt pe